Chiang Mai. Cel mai mare oraș din nordul Thailandei are peste 300 de temple budiste. Umong în limba thailandeză înseamnă tunel. Acest templu are inclusiv un tunel care poate fi vizitat. Una dintre cele mai importante piețe de aici, din Chiang Mai. Cam asta am cumpărat de mâncare. Satul Doi Pui, un sat care păstrează asemănarea satelor thailandeze din trecut. Gustoasă, foarte dulce. Mă pierdusem în aromă. Doi Pui Suthep, renumit pentru frumusețea, pentru faptul că atrage foarte mulți turiști. Tu intro? Da, cum să nu? Bună dimineața! Suntem în Chiang Mai, în Thailanda. Am ajuns acum 2 zile jumătate aproximativ. Recunosc că nu am făcut mare lucru până acum. Am fost tot pe drumuri. M-am aterizat în Phuket inițial, am stat acolo o noapte, după care am luat un alt avion și am ajuns în Chiang Mai. Aici o să începem efectiv explorarea acestei țări. După Chiang Mai o să urmeze câteva zile în Chiang Rai. Mai departe o să stăm vreo săptămână, cred că, în capitala Thailandei, în Bangkok. Iar la final de tot, ultimele aproximativ 9-10 zile o să le petrecem la Costiță, cum ne place să zicem. O să luăm Krabiu și Phuketul, să vizităm tot ce este de văzut și de vizitat și acolo. După cum ziceam, momentan suntem în Chiang Mai. Astăzi, prima zi full de vizitare. Planul este să mergem către primul templu, se cheamă Wat Umong și este situat la aproximativ 3 km jumate, 4 de centrul orașului Chiang Mai. Cel mai mare oraș din nordul Thailandei, un oraș fondat în anul 1296, deci un oraș cu o istorie foarte veche, un oraș bogat din punct de vedere cultural. Are peste 300 de temple budiste și, bineînțeles, cele mai importante din aceste temple o să le vizităm și noi în aceste 2 zile jumate cât le petrecem aici. Obiectiv turistic. Wat Umong este templul cu care începem vizita de astăzi aici în Chiang Mai. Un templu budist înființat în anul 1839 și ce îl face unic și special este faptul că Umong în limba thailandeză înseamnă tunel. Acest templu are inclusiv un tunel care poate fi vizitat și în plus el este situat în mijlocul pădurii. Deci este foarte fain pentru că poți să-l vizitezi și ziua în amiaza mare fără să mori efectiv de căldură. Ca și informație, un Bolt din centrul orașului Chiang Mai și până aici, aproximativ 4 km, cam asta este distanța, ne-a costat 75 de baht, adică 10 lei, 10 lei 50. Templul este situat pe un deal și are o stupă principală cu o scară nagar. În plus, ziceam că acesta are un tunel unde se pot găsi picturi ale lui Buddha. Mai mult decât atâta, toată zona înconjurătoare este plină cu picturi și frește despre copaci, flori, animale din secolele 18 și 19 și restul de clădiri care se pot găsi în preajma templului sunt pavilioane și locuințe ale călugărilor.
Povesteam că este unul dintre cele mai frumoase temple, dacă nu cel mai frumos. Îmi place foarte mult că este construit într-un parc natural, aș putea spune. Ai impresia că te plimbi prin pădure, dai de păsări, dai de animale pe care le îngrijesc foarte bine și la final ajungi la templu care este chiar în vârful dealului. Este impresionant, frumos să-ți petreci chiar timpul liber aici. Am văzut că au și câteva măsuțe și băncuțe unde să te relaxezi și să mai stai cu copiii. Mi-a plăcut foarte mult. Intrarea, ca să intri efectiv în templu, adică în tunel, te costa 20 de bag de persoană, cred că 4 lei, ceva de genul ăsta. Restul, în schimb, să te plimbi și să vizitezi era gratuit, adică partea înconjurătoare nu trebuia să plătești nimic. Mergem către următorul templu. Wat Suandok este alcătuit dintr-o stupă gigantică ce adăpostește relicvele lui Buddha, precum și moaștele regale. De jur împrejur este înconjurat de 40 de chedii albe, reprezentând mici statui ale lui Buddha. Pe locul unde se află la ora actuală templul Wat Suandok, în trecut era o grădină botanică și lucrul ăsta încă se vede pentru că de jur împrejurul templului toată zona este înconjurată cu verdeață, chiar dacă ne aflăm în centrul orașului Chiang Mai. Wat Phra Singh este un templu de clasa 1 situat în centrul orașului, în partea vestică, în interiorul zidurilor și al șanțului de apărare. Templul găzduiește imaginea sacră a lui Phra Buddha Shihing, care este adus din Sri Lanka și reprezintă un exemplu suprem de artă lană. În plus, este al doilea templu ca și importanță și ca și număr de vizitatori de aici din Chiang Mai. Cel mai vizitat templu este cel situat pe muntele Doi Suktep. Templul Phan Tao mai este cunoscut și templul celor 1000 de cuptoare. A fost construit în secolul al XIV-lea și reconstruit de mai multe ori, inclusiv în anul 1846. În prezent, acesta este recunoscut ca un monument al comerțului cu teck și este susținut de 28 de piloane din teck. Gata și cu ultimul templu pe ziua de astăzi, gata pe ziua de astăzi cu templele. Am văzut, cred că, nu știu, vreo 5-6 temple. Vreo 5 cel puțin. Da. Oricum, mie personal cel mai impresionant mi s-a părut primul, acela care era cumva în pădure și cel mai departe de centrul orașului. Tu? Și mie mi-a plăcut cel mai mult tot cel din pădure. Într-adevăr, parcă a ieșit cumva din tiparul templului în mijlocul orașului sau doar că ești înconjurat de ziduri și așa mai departe. Dar parcă fiecare templu, nu știu, te încarcă așa, are o poveste unică, o anumită încărcătură. Mi-a plăcut foarte mult ziua de azi. Da, fiecare, a zis bine Bianca, fiecare templu e fain în sinea lui și chiar și ăstea din interiorul orașului au un farmec aparte. Unele sunt mai mici, unele sunt mai mari. Unele au o chestie specifică a lor, cum faptul că, nu știu, sunt într-o grădină botanică sau sunt foarte poluite cu aur și așa mai departe. Apropo, am băut și câte o nucă de cocos, cam 30-40 de bach, cam astea sunt prețurile. Cu cât te apropii mai mult de zona turistică, cu atât automat prețurile sunt mai mari. Acum vreau să vânăm și niște fructe de ale locului, pentru că am venit setată de acasă să mănânc cât mai multe fructe de aici. Oricum găsești peste tot gherete care se-ți vândă tot felul de nebunii. E aproape ora 3, așa că trebuie să mergem să și mâncăm undeva. Și cam ăsta e planul mai departe. Vedem. Warot Market este una dintre cele mai importante piețe de aici, din Chiang Mai. Piața unde am ajuns și noi acum, să dăm o tură, să vedem un pic cam ce se vinde. Și momentan găsim foarte multe chinezării, cum place mie să le zic, tot felul de chestii turistice. Dar sunt convins că mai încolo o să găsim și mâncare și probabil fructe, exact ce zicea și Bianca, vrem să căutăm să cumpărăm niște fructe. Haideți să mergem în piață. Ce materiale faine. Da, sunt materiale faine. Astea-s guroase. E ca un fel de in.
Pantalonii tricouri ăștia, da. mai degrabă. Pantalonii sunt din material din ăsta mai subțire. De troller, nu? Și așa ni s-a rupt trollerul. Îi luăm Uite, rotație. fustă cu cămile. Ce fain e. Hai să ne băgăm și noi prin piață așa un pic. Nu prea e reprezentativă pentru... N-ai văzut Thailanda. cămile în Thailanda? Ba da, e plin de plin. cămile. Le plimbau pe stradă. Uite, gilozi, sutiene, Gilozi. tricouri. Bluzițe. Prețuri destul de mici, adică un tricou pe la 100 înseamnă 3 euro și ceva, înseamnă 15 euro. Curele. Curele câte vrei. Ceasuri. Chestii mici de mâncare. Mamă, ce bate ventilatorul ăla de mă nenorocește. Și ajungem și în partea cu mâncare. Aici, dacă ne uităm în spatele meu, este mâncare. Chestii prăjite, ambalate. Bianca a dat de oje. Am găsit o Dior. Dar nu o cheamă Nu e Dior, o e cheamă Diffie. Da, de asta e de la Dior, mă rog. E făcut să pară. Diffie, oja Diffie. Hai să vedem pe aici, pe la mâncătorii, ce găsim. Uite, pufuleți, e de plastic. Pufuleți. Astea sunt dulciurele. Da, da, erau pufuleți din orez, nu te supăra pe mine. Da. Hai, de unde porumb? Mălai. A, uite, tot felul de carne dubioasă de mâncat. Fructe confiate. 150. Căpșune. Da, căpșune. Mamă, dar multă căpșune confiată. Vreo 200-300 de grame, aș Și zice. cât e? 150. Nu e scump deloc. Nu e deloc. Uite, usturoi. Da, de la chinezesc, cred că. Sus e etajul cu haine. Și jos aici este mâncarea. Da, dar la ora asta găsim numai... Că e piață, nu pare să fie... Da, nu e cu mâncare pe care o fac la tarabă. Este Poate doar cu în mâncare afară. la țiplă, împachetată să o iei acasă. Da, poate afară. sus Hai sunt să tot, urcăm un pic, să vedem sus cine sunt ce. tot haine. Da. Am găsit sus inclusiv mâncătorie. Haideți să vedem un pic ce vând aici la piață. Au tot felul de mâncătorii de ale lor. Meniuri de 50, 60, tot felul de chestii. Noodles, tot așa, 50, 60, platouri, chestii de autoservire, sucuri, fresh-uri, ape, cam 30. În general, în oraș, în centru, e cam 60. Un fresh, aici ai 30 un fresh, la jumătate. Deci dacă vrei fresh-uri, Absolut. ia vreo 5. Miau, că mie... Aici porculeț cu, uite, porculeț cu orez. Porculeț cu orez. Asta e chiar fain. Mi-aș lua din asta. Poți să-ți iei din asta. Hai să dăm o tură să vedem ce mai găsim. Arată bine, da? Așa. În partea asta, ia vezi. Și astea arată bine. Și astea arată bine. Uite, au... Noodles și îți pui tu ce vrei, cred că. Astea sunt ca un fel de chifteluțe. Sărmăluțe mai da. degrabă. Și cu fructe de mare, știi? Și aici la fel, ceva platouașe cu pui. Pui, Ți-l face, da. îți face pulpă prăjit, și... îți scoate pulpa, ți-o dezosează, astea sunt chestii prăjite. Șirim și alte nebunii. Aici ceva supițe. Mamă, ce bine arată. Și în mare, da, se cam termină partea de mâncare. Adică dacă ieșim din nou, mergem către haine. Ne luăm ceva de mâncare și vă arătăm ce ne-am luat. Și cam asta am cumpărat de mâncare. Niște ciolan de porc cu noodles, niște sălățică și așa mai departe. Și două smoothie-uri. Astea au fost 60, astea au fost 120, deci în total 180. Cum e la gust? Foarte bună. Da, Bianca mănâncă deja de ceva timp, că am stat după smoothie-uri.
180 de baht, asta înseamnă undeva la $5, $6, 6 euro, pardon, undeva la 6 euro, cam ăsta e prețul. Poftă bună. Fistic, 28 de lei, adică 200 de baht. Nu știu acum dacă merită sau nu, n-am idee care e prețul. Pentru România, la gramajul ăsta, da, prețul e mic. Pentru Thailanda, habar n-am. Da, doar pentru România prețul e mic. Nu știu, pentru aici n-am idee dacă În România e bine, mult mai scump. 200 sau nu. Eu nu știu câte grame are, cât are. Păi probabil vreo 250. Nu scrie pe el? Nu scrie, nu are 250, nu cred. Nu scrie. Nu Da, mă contează. gândesc că undeva pe la 200 de grame, cred că, nu știu. 250, cam așa. 200-250 de grame. Da, cam asta a fost ziua de astăzi. Ușor, ușor mergem spre cazare. Prima noastră zi full aici în Thailanda și suntem chiar uimiți de ce am văzut și ce am găsit până la ora actuală. Dar vreau să mai treacă câteva zile până să pot să-mi dau un verdict așa, cum simt, care e starea de spirit în țara asta. Dar momentan e de bine. Mâine continuăm să explorăm alte temple și alte împrejurimi de aici din Chiang Mai. După cum ziceam, o să mergem să vizităm și Doi Pui Sub Tep, un sat și o regiune ușor în afara orașului, un pic muntoasă, foarte, foarte faină și, din câte știu, destul de turistică, după care o să ne întoarcem înapoi în oraș și o să vizităm restul. Până mâine nu pot să vă zic decât numai bine. Astăzi, după cum ziceam și ieri, o să mergem să vizităm zona Doi Pui. Satul Doi Pui, un sat care păstrează cumva asemănarea satelor thailandeze din trecut, precum și templul Doi Pui Sub Tep, care este renumit pentru frumusețea și pentru faptul că atrage foarte mulți turiști. Se zice că este cel mai important templu de aici din împrejurimile Chiang Mai. Acum așteptăm să vină Boltul să ne ia 41 de lei pentru 11 km și nu mai rămâne decât să ne vedem acolo. Aproape o oră mai târziu și în sfârșit suntem la intrarea în satul Doi Pui, sat care se află în Parcul Național care are același nume și este situat la o altitudine de 1683 de metri. Este un sat tipic thailandez, pe stilul Haman, format în trecut din refugiați veniți atât din China cât și din Thailanda. Inițial ei se ocupau cu cultivarea opiumului aici, dar odată cu decretul din anii 1960, dat de familia regală, aceștia au renunțat și au început să cultive flori și mâncare. Iar acum acest sat a devenit foarte cunoscut datorită grădinei sale cu flori. Ia uitați-o! Da, asta e grădina din spate, grădina cu flori, foarte renumită și apare în toate pozele despre localitatea asta. Grădina în sine e frumoasă. Singura problemă este că e ușor prea murdară din punctul meu de vedere, adică în multe locuri găseai chestii aruncate pe jos. Acum nu știu dacă de turiști sau localnici, habar n-am, dar găseai destul de multe gunoaie. Și ar putea să strângă un pic și să facă un pic
ordine, un pic mai curățenie. Ce e fain e că și localnicii în mare parte se îmbracă și se costumează cumva în portul lor tradițional, mai ales copiii, aproape pe toți pe care am văzut copii foarte mici, am văzut îmbrăcați în port tradițional. Și asta e fain, pentru că te ajută cumva la atmosferă. Și aici avem, de exemplu, niște doamne care sunt la fel îmbrăcate. Noi suntem și răciți, Bianca e mai răcită decât mine, de vreo 2-3 zile suntem așa. Dar ușor, ușor cred că o să ne treacă, o să ne revenim. Momentan, ce pot să zic despre sat, acum oamenii încep să deschidă. Găsești foarte multe magazine care produc lucruri artizanale. Sunt crescute aici căpșunele. Am văzut și răsaduri. Sunt foarte gustoase, foarte dulci. Mă pierdusem în aromă. Sunt extraordinar de bune. Dacă știți căpșunelele alea, fapt cu toții le știm de acasă, de sunt mici, dar au o aromă fantastică, exact așa sunt și astea. Da, la noi nu mai găsești așa. Găsești, dar foarte rar. Când nimerești, chiar te minunezi că le-ai găsit. 50 de ba, 1 euro și un pic, 7 lei nu-i puțin, pentru că nu-s multe. Da, sunt foarte Dar bune. sunt extraordinar de bune. 2:20 ne-am întors înapoi în civilizație. Am ajuns la Doi Pui Sudhep. Și acum Bianca o să ne zică poezia. Templul Doi Pui Sudhep a fost construit în anul 1383 de către regele Kuena al dinastiei Lana. Legenda spune că un călugăr budist a găsit o parte a unui os al lui Buddha. Această bucată a fost spartă în două părți. O parte a fost dusă într-un alt templu și păstrată acolo, iar cea de-a doua parte a fost adusă de către un elefant alb care a decedat exact în locul unde a fost construit chediul templului. Peste secole, templul a fost crescut, construit și dezvoltat, ajungând să aibă multe chediuri, multe clopote, precum și un muzeu al acestuia. 306 trepte avem de urcat în total până sus la templu, iar treptele sunt flancate pe partea stângă și pe partea dreaptă cu șerpi naga. Gata și cu ziua de astăzi. Am terminat cu toată zona asta Doi Pui. Mâine 4 ore de autobuz și o să ajungem în Chiang Rai, un alt oraș mare de aici din nordul Thailandei,
unde la fel o să vizităm niște temple, zic eu, poate chiar mai frumoase decât acestea din Chiang Mai. Dar toate chestiile alea mâine. Acum să o întrebăm un pic pe Bianca, care încă este răcitură și nu se simte chiar foarte bine. Încearcă ea să zâmbească, dar nu prea iese. Ce părere are? Ce vă servesc? Zi ce părere ai despre... A fost foarte fain. Mi-a plăcut foarte mult că am petrecut mult timp în natură. A fost foarte fain și sătulețul. Templul extraordinar de frumos. Mi-a plăcut la fel că este deschis, că e spectaculos și că până la el trebuie să urci multe trepte. Foarte, foarte multe trepte. 306 sau 306. 306 exact. trepte, da. A fost o zi cu o altfel de experiență. Da, așa este. O zi cu, mă uitam acum pe ceas, aproape 16 km și încă mai avem de mers până acasă. Dar da, astăzi o să punem punct aici, continuăm mâine.